Emoțiile absolvirii pentru elevii Colegiului Național Pedagogic Ștefano Dobleja. Seara trecută, ultima strigare a catalogului a adus lacrimi în ochii tuturor celor care au pășit pentru ultima dată în calitate de elevi pe scenă. Nici cadrele didactice care le-au călăuzit pașii, care le-au fost mentori, părinți, prieteni, timp de 4 ani, nu au scăpat de sentimentul despărțirii. Acum urmează examenul maturității pentru proaspeții absolvenți, pentru ca mai apoi să pășească în viață spre un nou capitol, cel de student. Emoții de nedescris pentru absolvenții claselor a 12 a Colegiului Național Pedagogic Ștefano Dobleja, dar și pentru cadrele didactice care timp de 4 ani le-au fost alături și le-au insuflat valori morale, dar și prețioase cunoștințe. Astăzi sunt ultimele noastre momente împreună și simt că trebuie să dau ultimele instrucțiuni clare și precise pentru voi, cei care de mâine veți începe o călătorie pe cont propriu, o călătorie în viață, prin viață, pentru viață. Știu că ați citit, ați aflat, vi s-a spus poate și că aveți deja o opinie formată despre ce este viața. Ce este viața? O magie, o minune, o acceptare. Data de 26 mai va rămâne pentru absolvenți una dintre amintirile frumoase, ziua absolvirii, dar și o zi tristă în care au fost elevi pentru ultima dată. S-a întâmplat exact invers. Ei au fost adulții și eu copilul răzvățat. Ei mi-au respectat dorințele, durerile, nervii. Trăim azi unul din acele momente când te oprești și reflectezi ca părinte sau ca mentor, dacă acești copii sunt pe drumul cel bun. Absolvent al Colegiului Național Pedagogic Ștefano Dobleja. Au trecut 4 ani minunați. Ani care au contribuit în mod esențial la dezvoltarea mea ca persoană. Iar experiența liceului a jucat un rol foarte important în acest proces. 4 ani grei în care am râs mult și am învățat și mai mult. Un carusel de emoții, de vise împlinite sau nu, de speranțe intangibile. Vreau să le mulțumesc celor care au fost alături de mine în acești ani, colegilor, profesorilor, conducerii școlii și tuturor celor care au făcut ca timpul să treacă atât de repede și de frumos. S-a strigat catalogul, o ultimă strigare la care nimeni nu a fost absent. Permiteți-mi să strigăm catalogul clasei a 12-a A. Albu Andreea Mihaela. Bărășoniu Andra Maria. Dacă nu vă plac pozele și n-am ales-o pe cea potrivită, îmi pare rău. Se putea și mai rău, am stat să mă gândesc bine. Păleanu Andreea Georgiana. Ziua absolvirii este încununarea 12 ani de școală, de acumulare de cunoștințe, de conturi rare, de caractere frumoase și tinere, astfel că de la festivitatea de premiere nu puteau să lipsească momentele artistice. Să nu mai fugă înainte ca gândul și să mă lase așa, să pot să zbor, să pot visa, să fiu copil, o viață aș vrea. Să pot iubi, să pot ierta, să pot striga, la liceu aș mai vrea. Încă o generație și-a zborul spre o nouă etapă, cea de student. Până atunci însă, examenul maturității care bate la ușă o să fie următorul moment care să le dea emoții tuturor absolvenților de clasa 12-a.